ecranate, nu indică nimic. E și logic să nu indice, dar o lupă de boșorogi, bună de citit piese mici. Așa. O menghină rapidă. Asta e bună de prins diverse. Așa. Aici mai avem o șurbelță. Două menghine foarte interesante. Micuțe. Să prind pe masă sau pe orice. Eu de multe ori le pun și pe marginea la lada asta. Țin foarte bine diverse chestii, cum ar fi plăci, PCB-uri, dacă nu ai altceva la îndemână. Două menghine micuțe și frumoase. Ok. Aici o grămadă de cabluri, un set de la Bosch, bine este pentru bormașină, dar merge și în Black & Decor la care vi l-am arătat adineauri. L-am luat pentru că are cam aproape toate capetele necesare. Sper că se vede. Așa. Trusa Meister. Șurbelniță. Astea merg și normal în mânerul ăsta. Așa. Și cu prelungitor. E foarte bun, care are multe, multe chestii și are chestii foarte mici. Spre exemplu, un imbus așa de mic, un zoom, nu vrei? Hai că poți, știu că poți. Ia să vedem. Un imbus așa de mic. Foarte folositoare trusa. Nu prea e folosită, că de obicei pun mâna pe șurubelnițe direct, dar în caz de nevoie ai la ce să apelezi. De obicei le țin împărțite prin mai multe lăzi. Altă trusă, tot așa, un fel de multifuncțională, cu torxuri și șurubelniță ascuțită, șurubelniță normală. De fapt, e Philips, nu e normală. Așa. Ce mai avem aici? Două truse de șurubelnițe, ambele la fel. Șurubelnițe normale și stea. Am mai luat una pentru că una am rupt o șurubelniță și a trebuit să o completez. O trusă de torx de la T30 la T10, cel mai mic din trusa asta. Cine a spus că n-am pile? Și da, cea mai tare firmă posibilă. Vă rog să observați stratul de 10 ghilimele stânga, 10 dreapta. Dar își fac treaba destul de bine. Eu le folosesc la ascuțit ficuri. Foarte rar, dar merg. Așa. O trusă Viha, foarte scumpă, de imbusuri, dar foarte folositoare. Viha, Viha. Viha și ăsta, patentul care vi l-am arătat adineauri, Knipex, sunt foarte interesante. Aici am trus să mai am trei șurubelnițe,
izolate până la 1000 de volți. Da, viha. La astea nu e bine să te joci cu chinezării. Cu Goon, sigur o mierlești într-un tablou. Nu vrei tu să... Aici să vedem mai bine. Deci nu vă jucați cu șurubențele izolate. Că chinezul n-are două în cap. Un sficuleț. Haideți să vă mai arăt două șurubențe. Am luat două că sunt îndrăgostit de ele. Două șurubenlițe viha. Deci vreau să vă spun, par diferite, 261-262 pe. Da, sunt, una e pe H, una e pe Z. Da, nu contează. Deci, ăsta mă interesează cel mai mult, sper să vadă. Deci capătul ăsta, șurubențele astea merg în aproape orice șurub. În stea, bineînțeles că nu merge într-un normal. Deci, sunt făcute perfecte. Uite, PZ1 ori 60 și ăsta PH. Eu zic, uite, doamna cameră, nu vrea. Deci unul e PZ, unul e PH. Dar sunt foarte bune. Cam asta ar fi în asta. Aici mai am niște șurubenlițe mai de gabarit mai mare, așa. Stea amândouă. Nu e vreo firmă, cine știe ce. Zlate de la Baduc. Deci n-ar trebui să fie proaste. Teoretic. Altorx. Altorx mai mic. Șurubența de care trebuie să vă feriți. Aca șurubeniță izolată, no name. Și mai am câteva chestii aici. Niște șurubențe ADV, porcărie de firmă, dar spune că sunt foarte lungi. Cel puțin una din ele e foarte lungă. Așa. Mai sunt niște chestii pe aici. Cutter. Da. Cutter. Stanley, nu prostii, și o mică șurubeniță, tot de la Stanley, a trebuit să pun un premiu pe canal, să vedem care ghicește ce fac cu ea, la cum arat. Deci șurubenița asta este cea mai potrivită pentru montat mufe, spicon pentru box. Deci asta merge și nu se rupe, nu... Deci e super forjată, poți să strângi calmea cu ea. Ok. Aici restul șurubenițe, no name. Cam asta a fost în lada asta. Ok. Revin cu partea a doua, că sigur nu o să-mi dea voie YouTube-ul. Trecem la următoarea lădiță. Urmăriți partea a doua.